Și dacă tot vorbim de o legătură între generații, dacă tot vorbim de acești copii care trebuie să investim căldură, încredere, respect și să le insuflăm aceste colinde frumoase, aceste colinde străvechi, în următoarele minute de această scenă vor urca cei de la grupul DOR, din cadrul Școlii Populare de Artă din Târgu Mureș, coordonate către doamna profesor, artist emerit Dorina Oprea, un grup format din clasuri tinere, care vor să ducă mai departe frumusețea tuturor cântecelor tradiționale. Primiți-i așa cum se cuvine și pe acești colindători.